Casa Județeană de Pensii Suceava eliberează biletele de tratament aferente seriei a treia. Anunțul a fost făcut de directorul Casei Județene de Pensii Suceava, Constantin Boliacu. Directorul Casei Județene de Pensii Suceava aduce la cunoștință pensionarilor suceveni, atât celor care au formulat cerere de acordarea unui bilet de tratament până în acest moment, cât și celor care până în prezent nu au formulat cerere în acest sens, că se pot adresa Casei Județene de Pensii Suceava pentru eliberarea unui bilet din această serie. Persoanele care au calitate de pensionar și sunt interesate de acordarea unui bilet de tratament din această serie, dar nu au formulat cerere până la acest moment, se pot prezenta la Casa Județeană de Pensii Suceava și pot depune cerere în acest sens până la data de 6 aprilie 2022. Pentru această serie au fost alocate Casei Județene de Pensii Suceava un număr de 90 de bilete de tratament în stațiunile 1 mai, Amara, Buziaș, Căciulata, Herculane, Olănești, Techiorghiol, Vatra Dornei, Călimănești, Covasna, Pucioasa, Moneasa, Nicolina și Geoagiu Băi. În cazul în care nu vor exista solicitări pentru aceste bilete de tratament, ele vor fi returnate Casei Naționale de Pensii Publice.